Păi dacă e mic. E lumină peste tot. Unde vrei tu? Unde vrei tu? Unde îți place ție, acolo faci. Funcționează, să văd și eu. 273 la fel. Ia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bine. E bine. Ciupac, cracas. Să-mi zici mie cum să stau ca să... Cum vrei tu. Bine. Cel care vorbește cel mai mult să stea lângă tine. Puntimul ne-a pus tot așa. Păi nu am zis cel care vorbește cel mai mult să stea lângă tine. Restul, care știți că vorbește. O distanță de o mână. Da, mă, bă, lasă-mă, Poți să mizerie. stai și cu cafea la fel. Pula, facem reclamă Facem la flop. cumpănă. Filmează și tu. Filmează jos așa și trage și pe loc când filmează în timp ce vorbim. Să-mi zici cum merge. Bine merge, hai. Suntem cu băieții de la Animal X, care tocmai au scos un single nou și un videoclip foarte tare. Doar tu și eu se numește și suntem chiar cu toți, îi vedem pe toți, Ce faceți? Bine, proaspăt treziți din somn, să venim aici la One Music Channel să facem un interviu drăguț. Așa că o să încercăm să fim drăguți. Zi-mi, de unde v-ați inspirat pentru Doar tu și eu? Avem să nu zic un stol de muze, o gașcă de muze, vreo 6-7, care vin zburând, se așează și noi compunem poezia melodiei. Și de acolo mergem mai departe cu compoziția piesei. Cum te așteptai să ajungeți la 1 milion de vizualizări pe YouTube în 3 săptămâni? Băi, speranțe mari sunt în pieptul fiecărui compozitor când scoate o piesă. Acum trebuie să fim sinceri, dar nu ne-am așteptat că în 3 săptămâni fac 1 milion. Într-adevăr, ne-am dorit lucrul ăsta, dar online nu plin de surprize. De altfel este și prima dată când noi asistăm la nașterea unei trupe, unei piese lansate pe online, să vedem așa cum crește, ca un aluat de cozonac bun. Și a crescut bine în 3 săptămâni, 1 milion, foarte bine. Mulțumim celor care dau view-uri acolo pe YouTube. Thanks a lot. Știu că la început, când ați lansat piesa, ați avut inclusiv o mică ceartă cu un director muzical. Păi n-am avut nicio ceartă personală. Acel director muzical de la Kiss FM, ca să spunem pe unde, s-a vorbit foarte urât cu un admirator de-al nostru, neapărat că era fan, care a cerut ca pe Kiss FM să fie difuzată și piesa. Și a avut o reacție cu totul declasată, ajungând la invective și injurii, care nu am înțeles de unde până unde, că nu ne-am întâlnit niciodată pe strase ca să avem astfel de discuții. În sfârșit, problema a trecut, ne vedem de treabă, importantă este muzica pe care o facem, nu știu ce zvonuri sunt în show business sau whatever.